canalul meu de YouTube. Astăzi vă invit să facem împreună câteva exerciții de abdomene, dar într-un sistem mai cardio. Asta înseamnă că nu vom face abdomenele acelea cu care sunteți obișnuiți, vom face abdomene în picioare, ne vom mișca, vom face abdomene din plank, din planșă, da? Și asta înseamnă că vom arde calorii, așa că haideți să ne antrenăm împreună. Nu uitați, dacă doriți un program complet de antrenamente și nutriție, găsiți în linkul de mai jos. Eu vă aștept cu drag să faceți parte din echipa mea, unde rezultatele sunt pe primul loc. Mă puteți urmări și pe rețelele mele de socializare, așa cum vă spun mereu, Instagram, Facebook și TikTok, Alex Ironea, mă găsiți și pe aceste platforme, așa că haideți să ne antrenăm astăzi împreună să ardem câteva calorii, iar tipsul zilei este: haideți să bem mai multă apă, încercați din oră în oră să beți sau din 2 în 2 ore să beți câte un pahar de apă. Apa este extraordinară pentru organismul nostru, ne ajută cu retenția de apă, ne ajută în procesul de slăbire, ne ajută cu fermitatea și elasticitatea pielii și astfel vă rog să beți mai multă apă. Așa că nu uitați tipsul zilei: să bem apă din oră în oră. Hai să-i dăm drumul la antrenament azi. Bun, începem frumos, brațele lateral, sus și 1, 2, 3, 4 și sus. 1, 2, încordezi abdomenul pe tot parcursul exercițiului. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Rămânem aici în față și 1, sus, 2, sus, 3, sus, 4, sus, 5, 6, 7, 8, 9, 10 și sus simple 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Apropiem picioarele, rămânem acolo și rotim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, schimbă sensul și go! 1, 2, foarte bine, încălzește tot corpul. 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Apropiem genunchii și rotim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Bun, începem ușor să alergăm. Da, inspirăm întotdeauna pe nas, expirăm de pe gură și ținem abdomenul încordat. Bun? Hai, aleargă. Dăm drumul la brațe lateral. Și picioarele la șezută. 4, 3, 2, 1, dă drumul cu genunchii la piept, sus, sus, sus. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sus. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Aducem piciorul în față. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Bun? Scuturăm picioarele și vom începe să facem acest exercițiu pe pas. Da? Aici. Bun? Hai. Respirăm.
2 și 3. Bun, perfect. Hai, dăm drumul la pas. Trebuie să țineți pasul cu mine, asta e cel mai important. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, încă 8. Să vă obișnuiți cu pasul. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Începem spate, cut și go. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rămânem un genunchi în față, călcâi în spate, da? Atenție și go! 1, 2, 3, 4, 5, trage genunchiul la piept, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Bun! Rămâi pe pas, schimbăm partea, atenție, 3, 2, 1 și go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bun! Sărituri pe două picioare, facem puțină coardă, tot așa 2 ori 8. Vreau să încordați foarte bine abdomenul la exercițiile acesta. Inspirăm pe nas, expirăm pe gură, corpul încordat, coarda invizibilă în mână și atenție! 3, 2, 1, go! Să-ți săți ca minciuțele! Portează și pestele! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și lateral! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Scutură bine! Bun! Respirăm! Și ne luăm greutatea. Începem cu primul exercițiu pentru abdomen, exercițiu în picioare. Ceea ce îmi doresc de la voi este așa, mâna sus, deasupra capului și de aici te duci. Picioarele sunt flexate, nu trebuie să fie foarte bine întinse, dar ideea este să nu vă lăsați aici pe spate, da? Ne închidem, pac, și atunci vei simți cât de bine intră și pe partea de abdomen. Bun? Așa, închipuiți-vă că vă închideți aici, piciorul cu brațul, da? Hai! 20! Sus și go! 1! Nu te grăbi! 2! Apleacă-te pe picior! 3! 4! 5! 6! 7! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Bun! Lăsăm greutatea deoparte. Revenim cu un exercițiu cardio. Vreau să facem hit și abdomene astăzi. Brațele aici și de aici. Atenție, da? Sărituri stânga-dreapta, la fel abdomenul încordat. Brațele aici sus. Bun. Hai. Atenție. Sus și go! Stânga-dreapta, ajută-te de brațe, încordează abdomenul. Haide, haide, haide. Inspiră pe nas, expiră pe gură. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Bun. Luăm din nou gantera. Da, piciorul mult în spate, brațul ridicat sus și de aici închis, întins, închis, dar nu te cambrezi, nu te duci pe spate, da?
Rămâi aici, puțin îndreptat, diagonală și 1, 4, 2, 4, mișcări controlate, da? 3 și go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 'Urtează abdomenul 10. Bun, schimbăm. 2 și go. Nouă și 10. Excelent. Începem din nou cu exercițiul cardio, care va arăta așa. 20 de secunde joc de glezne, 20 de secunde rotir stânga-dreapta. La rotir o să vă rog frumos picioarele să rămână nemișcate, da? Te concentrezi pe partea abdomenului și îl încordezi bine, bine acolo. Haide cu joc de glezne, go! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haide, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rămâi acolo jos și go! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și 0. Respirăm. Bun, coborâm cu un exercițiu la sol și vom avea așa. Gantera la mijloc, poziția de plank la poziția de plank. Așa, o secundă. La poziția de plank, încordează bine fesele, da? Asta e poziția. Nu stați cu fesele sus, nu stați cu fesele jos, fesele sunt încordate și băgate puțin în interior, da? Sus, sus. Încordezi bine abdomenul, da? Și din acestea avem 20 și o să rămânem tot la sol cu cardio. Bun, atenție! Sus, 3, 2, 1, go! Una, deschide! Încordează abdomenul, 2, 3, te uiți după ganteră, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Hai încă 4, că merge. 4, 3, 2, 1. Bun, relaxăm. Bun, rămânem tot la sol, punem gantera de o parte, tot în poziție de plank și de data asta beau mountain climber. Aici, 20, vă rog atenție cum le faceți, abdomenul încordat, spatele un pic curvat,
Respiră. Bun. Ne întoarcem în față și la exercițiul acesta avem două variante. Varianta mai ușoară și varianta mai grea. Varianta mai ușoară este rostogolire, revii aici, ai pus brațul jos și cu săritură. Cobori, revii, sus. Și varianta grea este, bineînțeles, fără ajutor la mână, sus, sus, sus și sus, da? Hai, 10 repetări! 3, 2, 1, go! Hey! 4, 5, 6, 7, 8, 9, haide! Și 10! Yes! Respirăm. Respiră. Bun. Bravo. Așa, trecem la un exercițiu la sol. Sus. Așa. Și de data aceasta vreau așa. Vârf, călcâi, vârf, călcâi. Avem 2 ori eu pe un picior, 2 ori eu pe celălalt. Vreau brațele să vă meargă cu piciorul. Te concentrezi, piciorul de sprijin este foarte bine îndoit, toată greutatea rămâne pe piciorul ăsta. Atenție, îi dăm drumul la cardio. 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, change! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Excelent! Coborâm la sol cu un exercițiu. Așa. Exercițiul va fi pe cot. Așa. O să vă rog să încercați să faceți poziția de plen corectă, da? Nu stați cu fesele aici. Fesele coboară jos. Se încordează. Nu stăm aici jos și cu curul sus, da? Se încordează și de aici 2 ori 8, stânga-dreapta, fără să îți miști corpul, duci genunchiul la picior. Bun? Hai! În jos! 3, 2, 1, go!
Respirăm până sus. Și ultima. Și 3. Coborâm la sol. Cu încă un exercițiu care va arăta așa. Vin de aici, poziție de plank și aducem genunchiul la cotul opus. Bun? Hai! 3, 2, 1 și go! Da? La fel, fesele jos, încordate, abdomenul un pic cocoșate, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și relaxăm. Revenim sus. Hai că mai avem 2 exerciții la sol și 3 în picioare, da? Primul exercițiu în picioare, skate, sărituri, stânga-dreapta, ăsta e ritmul, da? 2, 3 și... Bun, hai! 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, 5. Hai, încă 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2 și 1. Excelent! Coborâm la sol. Pe coate. Aici și de aici. Închipuiți-vă că facem un semicerc, da? Un semicerc din abdomen. Hai la sol. Atenție. 3, 2, 1, go! Revenim sus. Ultimul exercițiu cardio din această seară este depărtăm, apropiem, depărtăm. Bun, 20 de secunde, după care terminăm cu un plank bine meritat de 30 de secunde, da? Hai! Atenție! 3, 2, 1, go! Una! Apropiem! Depărtăm! Apropiem! Depărtăm! 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stai acolo 10 secunde! 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Bun? Hai jos la sol cu plank-ul. Vă rog, poziția de plank o ținem corect. Pe cot. Și atenție, da? Fesele băgate înăuntru, spatele puțin cocoșat, privirea neutră și go! Stai acolo!
Ultimele 10. 3, 2 și 1. Bun, relaxăm. Bun, întindem față. Aducem piciorul în față, coborâm pe el. Schimbăm. Flexăm spatele și ușor revenim sus, da? Lasă spatele acolo ușor să se relaxeze. Revenim sus, spate. Schimbăm. Față. Bun. Brațul lateral. Schimbăm. Perfect, respirăm. 2 și ultima 3.